un dat, dar cel mai de preț, dar fără niciun ban. Viața sunt inutile zile, numai tu știi, chiar să-mi dai aripile bile. În Jamaica sau în Chile, inima face bom-bom numai pentru tine. Numai pentru tine. N-ai răspuns la telefon, no problem, descu pe balcon. Și-o să vezi cu ochii tăi cum ți-audă flori în camion. Sa mga nagtatanong saan nga ba ako kumukuha ng pamilyon mula sa inyo. May solusyon ako dyan, check mo ng profile ko. Doon ka lang naman makakakuha ng mga gusto mong malas, kaya ano pang hinihintay mo, punta ka na sa profile ko. Zile eu alerg, iar mile pe Maidan pentru tine